Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să îți transmită. Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra verde. O să te rog să alegi intuitiv, poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Și avem numărul 1, piatra mov. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaj aveți voi. Ce spune tarotul. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești o astfel de citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, piatra mov, numărul 1. Care este situația voastră? Ce urmează? Ce nu știți? Ce se întâmplă pe neașteptate și ce o să vă mire în situația asta? Hai să vedem. Numărul 1, piatra mov. Bun, văd aici puține lacrimi, da? O oarecare supărare privind persoana iubită. Văd aici o blândețe sau o persoană care e blândă, dar în același timp e ca și cum tace. Da? Spune puține cuvinte, dar mai mult tace. Văd niște lacrimi. Da? Cineva care e înlăcrimat aici. Pentru tine avem o veste rea, deci ceva ce nu-ți place. Poate ai primit o veste care nu ți-a plăcut, poate este un moment în care ai conștientizat ceva. Uite, e ceva legat de o sumă de bani sau este ceva legat de o situație foarte importantă pentru tine. Are legătură cu un eveniment mare, da? Și vede aici o problemă, fie o problemă de sănătate, fie pentru unii este vorba despre o oarecare stare așa de supărare. Pentru casa ta avem o surpriză, deci aici cineva îți face o surpriză. Poate cineva din familia ta, poate un prieten. Ia să vedem. Lacrimi. Deci cineva aici îți dă o veste și rămâi surprins sau surprinsă. Este ceva legat de un cuplu vechi. Cineva care are niște probleme. Da? O rupere bruscă pentru casa ta. Da? E o rupere care, uite, te eliberează pe tine. Unii poate aflați de un final. Aflați că se finalizează ceva. Finalizați ce v-ați propus. E ca și cum în inima ta ai spus gata, s-a închis povestea, gata, am rezolvat problema. Sunt niște discuții legate de un drum lung sau niște discuții legate de o situație care durează de foarte mult timp. În curând avem piedici, deci în curând vrei să faci ceva, doar că apare ca un oarecare blocaj aici, aș zice eu. Are legătură cu o persoană alături de care tu te simți bine. Poate, nu știu, te întâlnești cu cineva și stabilești un anumit lucru. Da? E ceva legat de un bărbat matur sau un bărbat asumat. Cineva care ia o hotărâre. În viitor avem te vorbește cineva de bine. În viitor, uite, intri în contact cu o persoană care îți va spune niște vorbe frumoase. Poate oamenii din jurul tău te vorbesc de bine. Știi cum e? După furtună vine și soarele. Uite, văd aici pe cineva care vrea să te revadă. Poate e un prieten, poate e cineva de la muncă, o persoană din viața ta. Poate e și persoana iubită, știu eu. Dar e o persoană care își dorește mult să te revadă. Poate, uite, e ceva legat de un drum lung sau e ceva legat de o situație în care te implici și care presupune să lucrezi mai mult timp sau e ceva pe termen lung. Pot fi și niște discuții aici cu o persoană care este la distanță de tine și care vrea să te revadă sau vrea să comunice cu tine.
Ce nu știi tu este o tranziție, o schimbare. Deci tu nu știi aici că lucrurile încep să se miște în viața ta. Cartea asta poate să însemne și un moment în care cineva face niște schimbări și tu poate nu știi despre acest lucru. Hai să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu o femeie în vârstă sau cu o femeie matură. Cineva care a pus ceva în mișcare și tu încă nu știi. E ceva legat de o casă străină sau este vorba despre o femeie străină ție. Da? Și văd o dragoste sinceră. Deci persoana asta e pusă pe niște schimbări. Uite, cineva care îți face un cadou. Sau e cineva care a deschis un cadou. Poate ai trimis un cadou cuiva. Pe neașteptate o întâlnire. Deci pe neașteptate te întâlnești cu cineva. Atunci când te aștepți mai puțin. Poate vezi omul ăla pe stradă. Poate te întâlnești fizic. Ia să vedem ce-i cu întâlnirea asta. Ce se întâmplă aici cu întâlnirea? E o întâlnire legată de o petrecere. Sau poate chiar te întâlnești cu cineva la o zi de naștere. Uite, cineva te dorește, cineva îți scrie aici că te dorește. Cineva vrea să petreacă alături de tine. Pe neașteptate, uite, primești niște noutăți plăcute de la o persoană din jurul tău. E cineva care îți poartă o dragoste sinceră sau cineva care ține la tine. Ce o să te mire pe tine? Un conflict. Deci tu aici vei rămâne surprins de un conflict care apare între tine și o persoană sau un conflict care apare în jurul tău. Poate nu ești tu implicat direct, da? Este un conflict care e spre norocul tău. Da? Conflictul ăsta, uite, vine ca o veste bună pentru tine. Vei afla, deci vei rămâne surprins că afli de această neînțelegere, de această stare conflictuală. Și pentru unii poate avea legătură cu dragostea, da? Cineva care îți vine în vizită și vă apucați de vorbit sau vă apucați, vă certați. Poate mergi undeva în vizită și acolo doi oameni își spun anumite lucruri și de aici afli niște chestiuni interesante. Hai să vedem ce nu știi tu aici și cu femeia asta, și cu schimbarea asta. Uite, a ieșit regele de bâte, s-a întors. Deci poate e ceva legat de o persoană dintr-o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar poate discutăm și de cineva care se bucură foarte mult de ceva anume. Văd o persoană plină cu pasiune, poate să fie vorba despre o relație pe care tu nu o știi. Pe neașteptate, uite, mi-apare un drum. Pe neașteptate faci un drum undeva, nu știu, la magazin sau faci un drum pentru a rezolva ceva important. Poate ți-ai programat un drum, o vacanță și acolo te întâlnești cu cineva, fără să-ți programezi. Pentru unii mai văd o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Deci pe neașteptate asta e cu întâlnirea asta. Și hai să vedem ce o să te mire pe tine și cu toată agitația asta aici. Dar are legătură cu un compromis. Da, are legătură cu un compromis. Dar conflictul ăsta poate avea legătură și cu o negociere. Cumva aici cineva își dorește să ajungeți într-un punct comun. Mai văd o legătură cu un săgetător. Da? Poate e ceva legat de un rege de spade, e cineva care are vorbele la el, cineva care știe să te mintă sau cineva care știe să te convingă de un anumit lucru. Da? Și pentru tine e ca și cum apare acea dovadă fizică, palpabilă, cum că lucrurile merg într-o anumită direcție. E un final aici. Da? Vei rămâne foarte surprins aici de o reacție total ciudată a unei persoane. E ca și cum cineva explodează deodată. Un nou început, da? Care apare, dar cumva foarte greu aici.
E ca un adevăr, da, care se spune. Știi cum e? Că omul când e nervos spune adevărul. Hai să vedem îngerii romantici ce zic în toată povestea asta. Îngerii zic că este în siguranță pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima și să oferi iubire, să primești iubire. Da? Pentru că, uite, undeva văd că nu mai există atracție, nu mai există chimie și atunci îngerii zic să te bucuri de viață, să încerci să te bucuri de ceea ce ai tu. Poate are legătură cu o rană legată de copilul tău interior sau o problemă legată de un copil. Acum, copilul ăsta poate să însemne și o persoană care se comportă într-un mod imatur. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Mai vreau un ultim mesaj din partea îngerilor pentru tine. Îngerii zic să acționezi pentru că urmează mari și fericite schimbări pentru tine. Asta e clar. Doar că e nevoie să crezi în tine, e nevoie să crezi în divinitate. Da? Acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și să ne revedem cu bine și la numărul 2 sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem așadar pentru numărul 2 ce mesaje are tarotul, ce trebuie voi să știți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Bun. Pe neașteptate văd aici o surpriză legată de niște lacrimi, de o problemă, poate fi o problemă de sănătate, o problemă a sufletului. O hotărâre pe care ai luat-o sau pe care cineva din jurul tău o ia. Ia să vedem despre ce e vorba. Aici, uite, văd că ți-a venit cineva în vizită care te dorește, da? Sau poate vrea să-ți vină cineva în vizită, cineva care te simpatizează. Poate este o persoană care își dorește să fie prieten cu tine sau poate își dorește o relație. Poate tu ai mers în vizită undeva. Pentru tine avem aici o bucurie mică. Văd aici un moment în care e ca și cum te bucuri de viață precum un copil. Poate este o veste pentru sufletul tău care apare. Văd aici bucuros. Are legătură cu o bucurie de departe, deci o veste care apare din depărtare, o veste din altă țară, din alt oraș. Uite, și cu o întâlnire. Deci te gândești poate la o excursie, la o vacanță, nu știu, poate aici aștepți pe cineva care vine de undeva din depărtare. Pentru casa ta avem proces și judecată, deci se pare că aici urmează să ai o discuție cu o persoană, o discuție sinceră în care luați o hotărâre. Acum, poate tu ești persoana care ia o hotărâre. Unii poate aveți niște discuții serioase în casă, în legătură cu un divorț, în legătură cu niște acte. Poate are legătură și cu o hotărâre importantă care trebuie să se ia. Un noroc foarte mare, văd aici, pentru tine, undeva pe la amiază. Deci poate tu vei avea o reacție care e foarte bună pentru tine. Ia uite. Are legătură cu un prieten sincer. Aici poate să fie o discuție destul de liniștită, văd eu, dar în care cineva reacționează total diferit. Uite, văd aici o persoană supărată, da? Cineva care a obosit în toată situația asta. În curând ai parte de o surpriză, deci cineva care îți face o surpriză. În legătură cu un drum lung sau în legătură cu un proiect pe termen lung.
Are legătură cu perioada sărbătorilor sau chiar cu un cadou pe care îl primești de la distanță, din depărtare. O ceartă văd aici într-o casă străină care are legătură cu două persoane care se iubesc. E ca și cum doi oameni care schimbă locul, dar se văd într-un alt loc sau au discuții aici în legătură cu o mutare împreună. Poți să cunoști o nouă persoană într-un loc nou în care mergi. În viitor avem lacrimi, deci aici o oarecare supărare. Să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu o veste oficială sau are legătură cu o veste onorabilă. Da. Primești o veste pentru realizarea dorințelor tale și aici te văd destul de supărat. Acum, dacă ești supărat în legătură cu o situație, văd că vei reuși, da? Vei reuși ce gândești. Dacă e vorba de dragoste, aici văd că lucrurile se cam schimbă. Fie cunoști pe cineva, fie începi să conștientizezi unde greșești tu de nu apare persoana respectivă. Sau o relație începe să se miște. Ce nu știi tu e boală. Deci ce nu știi tu e că fie cineva are o problemă de sănătate, fie are legătură toată situația asta cu cineva supărat. Dar e un noroc aici pe care tu îl ai. Da? O persoană vicleană. Problemă de sănătate, o persoană vicleană mai văd aici. Cineva care riscă. Este cineva care vrea să-ți adreseze o invitație, cineva care vrea să te invite undeva. E o persoană care nu acceptă aici un final, mai văd eu. Și omul ăsta e cam supărat. Pe neașteptate, niște noutăți plăcute. Pe neașteptate afli niște informații care îți vor plăcea. Ia să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu un conflict în care te afli sau cu o situație tensionată. Da? Și aici, pe neașteptate, văd că ești lăudat, onorat. Deci cumva tu ești bine dintr-o situație ciudată. Și are legătură cu o femeie matură, cineva care îți dă o veste. Ce o să te mire? Bani mulți. Deci aici o să rămâi surprins fie de o sumă de bani care ți intră, fie o să rămâi surprins de ceva legat de o mașină, o casă, un loc scump. O persoană care e stabilă financiar mai poate să fie. Cunoștințe noi. Deci tu aici întâlnești o persoană care te va ajuta foarte mult, care te va ghida, văd eu. Da? Deci dacă aștepți un răspuns legat de bani, aici e o bucurie foarte mare pentru tine. Doi oameni care reușesc să ajungă într-un punct comun. Și uite, ce o să te mire este o scrisoare, un e-mail, un apel telefonic, o surpriză pe care o vei avea. Poate în legătură cu o persoană mai tânără, poate are legătură cu o persoană mai neexperimentată, dar văd aici că vei reuși ce gândești și o să rămâi foarte surprins. Hai să vedem aici ce nu știi tu cu persoana asta vicleană, cu invitația, cu boala, despre ce e vorba. Ok, este o persoană care, da, este o persoană aici imatură, văd eu. Cineva care se aruncă cu capul înainte. Poate să fie o persoană căreia îi place să fie mereu admirată, este o persoană care face gesturi și după aia le gândește, deci nu acționează într-un anumit mod și mai văd o persoană nouă care ar vrea să te cunoască și care e după colț. Cineva care reacționează într-un mod total neașteptat sau poate să fie o persoană care suferă. Da? Nu știi aici niște discuții care au loc.
Da? Și e cineva care își face niște planuri cu tine pe un termen mai lung sau e cineva care vrea să aveți niște discuții importante. Poate e ceva legat de o rivală. Pe neașteptate. Pe neașteptate a apărut justiția, poate o legătură cu zodia balanță, dar văd eu că pe neașteptate aici ceva se clarifică. Cineva ia o hotărâre. Și are legătură hotărârea asta fie cu o problemă de sănătate, fie cu un moment în care cineva vrea să lase în urmă ceva anume. Poate are legătură cu o persoană care se simte abandonată. Mai văd o legătură cu zodia Taur. Poate e ceva legat de abundența ta, de stabilitatea ta. Cineva care renunță la o situație anume. Ce o să te mire e un rege de cupe. E o persoană care simt eu aici că va încerca să o facă pe vinovatul sau pe vinovata. Este o persoană care va încerca să te convingă de un anumit lucru. Cineva care îți va spune niște vorbe importante pentru inima ta, văd eu aici. Și mai văd o legătură cu zodia Gemeni, Fecioară, Rac, Scorpion sau Pești. Poate cunoști o nouă persoană. Sau reușești să rezolvi ceva important. Surpriza ține de un grup mai mic de oameni sau de un proiect la care lucrezi, de niște activități în casă, niște pregătiri pentru o sărbătoare, pentru un eveniment. Și e cu, uite, deci e cu noroc pentru tine. Sufletul tău își dorește așa ceva și se va întâmpla. Hai să vedem îngerii romantici ce zic în toată situația asta. Bun, este în regulă pentru tine să iubești, să te bucuri de viață, așa zic îngerii, și să rămâi optimist, adică să te bucuri de tot ceea ce ai, să iei lucrurile încet, sigur, chiar dacă ești o persoană singură, pentru că astfel poți să atragi pe cineva. Iar dacă ești într-o relație, aici e clar că, uite, trebuie să te eliberezi, da? Deci dacă nu te mai simți bine cu partenerul, îngerii zic că poate e bine să iei o pauză, să te gândești puțin. Și avem iartă și învață. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale în dragoste vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Deci ți se cere să ierți, să-ți înveți lecția și să mergi mai departe. Hai să vedem îngerii ce zic. Să rămâi pozitiv și să ceri ajutor din partea celorlalți. Știi cum e? Divinitatea lucrează prin oameni și e nevoie să ceri ajutorul atunci când ai nevoie. Mesajul e nu pentru ceva anume. Ți se zice să reconsideri, să ierți. În câteva săptămâni, văd aici că ție ți apare un semn legat de dragostea ta. Da? Fie să continui în relația asta, fie să lași lucrurile așa. Sau fie apare cineva. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și vă dorim multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și data viitoare, să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.